din Iași. Un chip, culori, ceea ce în doful sau în dărâtul chipului și al culorilor rămâne să descoperiți dumneavoastră privind mai atent lucrarea. Două lucrări primite de domnul Constantin Severin de la Suceava, o imagine cunoscută, Frida Kahlo, și într-o imagine a unei frumoase doamne din, probabil, Africa. Pentru că africanii au invadat lumea și atunci cum fac de altfel și românii și nu știm exact în ce zonă geografică s-o poziționăm. Contează chipul care rămâne pentru multă lumea copilor. Domnul Cornel Dumitrivu, pe care cu toții îl cunoaștem, sensibil, vibrând în culoare și o explozie de culori ale toamnei, culori care încălzesc sufletul, un peisaj de o emoție deosebită, exprimarea în arta aceasta a picturii realizată de dinamit într-o tehnică aparte. Le zic pictografie. Vedeți ce bine să fie autorii prezenți? Silviu Babi, care, așa cum s-a precizat, nou intrat în peisajul exploratului, care încearcă, prin mijloace barbare, cu ciocanul și cu dalta, să dezbrace femeia de secrete. Asta e tânăr, crede el. Sau să o îmbrace cu secrete. Sau să o îmbrace, dar important este că a început acest demers. Vom vedea ce va ieși în timp. Mihai Frunză, care, după cum sună și numele, ne aduce culorile acestea ale toamnei în două lucrări deosebite de frumoase și alături de el o altă expozantă, Gabriela Aramă, care ne face să ne gândim la frumoasele vacanțe. E drept că, așa cum și dumneavoastră remarcați, cele de pe meleaguri mai străine. Pare că ar fi Veneția. Toni Tristan din Constanța vine și el cu aceste lucrări pentru a ne face să ne întoarcem un pic spre noi, pentru a ne da seama cumva că mâna scrie, sau poate scrie, ceea ce sufletul crede. Această poveste a mării, realizată de Liviu Șoptelea, o mare cu taladuri, o mare cu vibrație, o mare cu o puternică încărcătură de culoare și ceea ce vedem, aceste elemente nisip, o mască, pentru că până la urma toată, în fața mării, cu toții ne scoatem masca și rămânem doare, care, la fel ca întotdeauna, ne fac să ne gândim că visăm palate, dar ne întoarcem la ceea ce înseamnă natură și frumos. Natură și frumos, cum a surprins și Ioana Călinescu în lucrările sale și alături de aceasta, îl vedem, sau vedem lucrările lui Marcel Naste, pentru care piața se pare că este un joc de X și 0. Cine câștigă la urmă? Doar autorul poate să știe care e rezultatul acestui joc. Important este ceea ce vedem noi acum și credem că astăzi noi putem bifa o linie câștigată prin această expoziție. Mai departe, domnul Alexandru Hreniu, care a găsit cu care prin aceste culori sau prin aceste careuri colorate să ne ducă cu gândul la paleta minunată a vieții, care oferă pentru fiecare ceea ce trebuie sau ceea ce știe să ia din aceste minuni. Alina Ungureanu ne duce cuvântul la lupta omului cu destinul, la ruga și la implorarea divinității. Ne duce cuvântul poate chiar la cele mai vechi figuri descoperite în săpăturile arheologice. Fete de culoare, de bucurie, o explozie la fel de
de sentimente ilustrate în lucrările sale de către Laura Macri din Constanța. Nu se putea să lipsească acest mirific univers al lumii satului, respectiv lucrările domnului Marcel Alexa, care ne întorc cu gândul la poveștile copilăriei și la florile pe care dumnealui știe cu atâta dăvire să ni le ofere. Aida Schuster, lucrări deosebite, dumneavoastră a avut și anul acesta o expoziție la galerii împreună tot cu cei de la Expoart și nu se dezminte prin aceste lucrări sensibilitatea sufletului feminin surprinsă de o femeie și o trăire interioară despre care dumneavoastră știe foarte, foarte multe lucruri și pe care a reușit să o surprindă prin ceea ce a realizat. Femeia, la fel, surprinsă de o altă pictoriță, e vorba de Anca Larionesei. Femeia ca o parte a naturii, femeia cu sân de gutuie, femeia mirosind a toamnă, mirosind a căldură, femeia care emană și sensibilitate și trăiri mai ascunse, femeia despre care o să vă poată povesti multe, nu astăzi, ci în viitoarele lucrări pe care noi le așteptăm cu mult, mult drag la galerii. Domnul Aurea Zamfirei, un pictor, am putea spune, pasionat de flori. Ce e mai frumos decât o floare? O femeie, nu? Și le regăsim în această expoziție. Câteva peisaje, având ca personaj central, am putea spune, rocile și taladurile din zona în care ea își duce traiul, respectiv Constanța. Simina Mureșan cu culori, cu culorile acestea care la fel ne duc gândul la toamnă, dar și la soarele anului care după o iarnă rece, geroasă, va reveni și cumva în calea acestei ierni. Felicitări!